Să convingă o persoană din public să danseze brașoveanca sau macarena timp de 30 de secunde. Ia să te văd. Voi ați vrut-o, toți ați spus provocare. Uitați, avem acolo în spate o mână. Avem și melodia de la Și brașoveanca? nu mai avem până. Avem. Trebuie doar să-ți găsești o persoană din public care să accepte. Voluntară? O fată care îl place pe Iulian, o admiratoare. Un pic de ajutor, niciunul? Păi Fată, tu băiat? ți-arăți. Artistul? S-a oferit o domnișoară, o poftim pe scenă. Și avem o curajoasă. O să vă invităm în mijlocul scenei. Poftim în mijloc. Mulțumim foarte mult, Iulian, te-ai descurcat foarte bine.